Adrian Bujoaică ne spune cine sunt ceilalți afaceriști care au plecat din țară fără să-i deranjeze cineva și care astfel nu-și mai ispășesc pedepsele primite în instanță sau nu mai pot fi audiați ori arestați în diferite dosare penale. Dar și dacă ministrul justiției are de gând să facă ceva sau rămâne cu această constatare. Adrian! Bun găsit, Puiu Popoviciu este doar ultimul exemplu de afacerist extrem de bogat care a decis să părăsească țara pentru a nu ajunge în spatele gratiilor. Alexander Adamescu este un alt exemplu și de altfel fiul lui Dan Adamescu este tot în Londra, acolo unde după ce a plătit o cauțiune să fie lăsat în libertate, procedura de extradare a fost suspendată până ce judecătorii din Londra au spus că este necesar să se lămurească foarte multe alte aspecte până ce această procedură de extradare să fie luată în discuție. Sebastian Ghiță, iarăși un exemplu concret cu privire la oamenii de afaceri care s-au sustras urmăririi penale, deși se afla sub un control judiciar, omul de afaceri a plecat, a fost identificat ulterior după aproximativ 2 luni în Serbia și după ce a plătit o cauțiune de 200.000 de euro a fost lăsat liber sub control judiciar, trebuie să se prezinte de 2 ori în fiecare lună la o secție de poliție din Belgrad și nu are voie să părăsească capitala Serbiei. Elan Schwarzenberg este un alt exemplu de afacerist care a plecat înainte de a fi audiat într-un dosar de corupție. Ulterior era fost arestat în lipsă, însă de mai bine de un an este urmărit internațional, iar autoritățile române nu au reușit să îl aducă în țară. Ultimul care a declanșat de altfel și un scandal în Ministerul de Interne este omul de afaceri Avram Morgan, care este un cunoscut apropiat al lui Radu Mazăre și care are mai multe dosare penale de corupție în care este implicat chiar și fostul edil al Constanței. El recent a plecat din țară, chiar dacă a fost condamnat definitiv, nu s-a mai prezentat la controlul judiciar încă din luna mai, iar acum vă spuneam că a declanșat un întreg scandal în Ministerul de Interne pentru că mai mulți polițiști sunt anchetați pentru că nu au raportat în mod corect răspunzător dispariția omului de afaceri. Așa e, Adrian, vreo 2 săptămâni cei de la secția 6 de poliție unde ar fi trebuit să prezinte Avraham Morgenstern n-au anunțat pe nimeni că el nu a mai venit la controlul judiciar. Hai să vedem nume celebre de oameni de afaceri care au dispărut din țară în momentul în care știau că există anchetă pe numele lor. Este Puiu Popoviciu, care a plecat înainte de sentința definitivă. Avraham Morgenstern, tot înainte de sentința definitivă, Elan Schwarzenberg, căruia i se pregătea atunci dosar penal, Sebastian Ghiță avea dosare penale și control judiciar și aici au fost multe bâlbâieli până și-au dat seama că a dispărut din țară, Alexander Adamescu este la Londra și de acolo nu a fost adus înapoi în țară, deși exista un mandat de arestare, nu are o sentință definitivă. În platou alături de mine în acest moment, îi mulțumesc lui Cătălin Ivan pentru că este aici. Bună seara, Dian Popescu din partea altă, mulțumesc și Val Vâlcu, va veni și Hildegard Brandl în câteva clipe. Păi cum dispar, Cătălin Ivan, oamenii ăștia cu știința autorităților, cu... Dar nu mai știu ce aici doar la polițiști, sincer.